Sunteți una dintre cele 400 de participante la petrecerea de 8 martie care a trebuit să se izoleze după ce senatorul Virgil Chițac a contactat COVID-19. Cum s-a întâmplat? Uniunea Culturală a Tătarilor din România a organizat o petrecere în data de 8 martie să marcheze Ziua Internațională a Femeii. Trebuia să fie o seară frumoasă, relaxată, să ne distrăm, să ne simțim bine. Era și un prilej să ieșim din casă, să ne bucurăm puțin. Țin minte că 8 martie a picat într-o duminică și că a fost o zi destul de caldă. Erau cam 18-20 de grade. Era primăvară, petrecerea venea la fix. Se spunea că urmau să vină multe sute de persoane. Organizarea zicea de un număr maximum de 1000 de persoane pentru care putea să se pregătească. Vă dați seama ce entuziasm era. Erau femei de toate vârstele, nu doar din Constanța, dar și din alte localități din județ, de peste tot, de pe unde este comunitatea noastră. Bun, și la un moment dat apare în sală domnul Amiral Chițac, vesel, bucuros, nevoie mare. Asta la masă alături de fil disrășit, cum să vă spun, unul lângă altul. Mesele erau așezate cam ca la nuntă, se stătea umăr la umăr. A vorbit cu mai multă lume, era un personaj cunoscut, fiind și senator. Cine l-a invitat pe domnul Chițac la acea petrecere sau de ce a venit? Păi nu știu, cred că domnul Reșit. Era un context politic atunci. Pe de o parte, UTCR urma să aibă alegeri interne și era un fel de campanie electorală internă. Pe de altă parte, toți știam că urma să vină localele în Constanța și că domnul Chițac dorea să candideze la postul de primar, să se revanșeze pentru atunci când a pierdut în 2016. Primise aprobare de la PNL și negocia cu Stelian Ion, că l-a băgat și pe el în izolare. Deci cred că a venit să-și facă campanie electorală. Era un super prilej. Vă dați seama? Câteva sute de alegători într-o singură cameră, el singurul candidat la primărie, era la fix. Oricum s-a purtat de parcă era deja în campanie, așa țin minte. Deci a venit după voturi, eu zic clar că a venit după voturi. A ținut și eu un discurs la petrecere, nici mai știu despre ce vorbea, cred că despre femei oricum. A zis că nimerește și el 2 iepuri dintr-un foc, câteva sute de alegători într-o singură sală și dă și un semnal către comunitatea noastră. Deci a jucat o carte politică bună. Cam cu câți oameni a intrat domnul Chițac în contact în acea seară? Câteva zeci, sigur, dar nici nu mai contează, că dacă el lua contact cu cineva mai aproape, iar acea persoană s-a așezat la masă, unde mânca și bea alături de alte câteva persoane, ce mai contează? Oricum nu s-a obținut de la nimic, adică nu e ca și cum ar fi fost îngrijorat de ideea că, uite, circulă acest virus prin România, că începuse și pe la noi, el știa și de afară, de pe unde fusese și că trebuia să avem grijă sau ceva de genul. Cum vi se părea că se simțea? Se simțea ok la petrecere, e drept, nu a stat mult, a venit, a socializat ceva, a vorbit, a mai stat puțin, la un moment dat a plecat. Dar așa părea că se simte bine, era o petrecere, ce putea să facă, să fie morocănos. Am văzut și eu poza aceea care tot apărea cu dânsul, acolo e drept, părea așa, mai supărat. Dar nu cred că era supărat. Adică poate să fost puțin așa îngrijorat din cauza coronavirusului, că abia se întorsese din străinătate și înțeleg că le-a zis că un alt străin de acolo avea boala. Dar nu părea îngrijorat de boală. Și apoi ați aflat că domnul Chițac are coronavirus? Da, câteva zile mai târziu. Am văzut la știri că domnul Chițac a fost primul parlamentar care a luat coronavirusul din străinătate și că a băgat spaima și în liberal și a închis și guvernul și parlamentul. Nu ne-a băgat doar pe noi în izolare, și pe Orban și pe alți miniștri. A fost cel mai faimos român câteva zile, până a apărut polițistul acela care a îmbolnăvit un spital întreg. Dar nici nouă nu ne e rușine cu performanța lui Chițac. Unde am avut noi mare noroc că nu am fost și noi Suceava. Puteam fi. Era ca în filmele de groază, gândiți-vă. Un om bolnav, o sală plină cu sute de femei. Apoi fiecare mergea la casele noastre, la familie, dintr-un foc se infecta tot județul. Am avut mare noroc că s-a întâmplat la Suceava și că n-a fost la noi. Și vă dați seama că făcea totul praf dacă se închidea Constanța. Ce turiști, ce plaje, ce port, se făcea totul praf. Când ați intrat în izolare? Păi după ce am aflat că a luat boala, a circulat pe Facebook un anunț al președintelui UCTR, care s-a adresat nouă celor invitate la petrecerea de 8 martie și care ne spunea că domnul Chițac are boala și să ne izolăm, să sunăm la DSP și ne dădea și numărul de telefon. Aveți idee cam cât v-a costat izolarea? A fost greu, că pe de o parte a trebuit să rezolv la locul de muncă. Țineți cont că astea toate erau înainte de starea de urgență, deci nu era reglementat nimic. A trebuit să-mi sun patronul, să spun că nu pot să mai vin la muncă până să nu se lămurește cu coronavirusul,
că am fost la un eveniment la care a participat și domnul Chițac, care luase boala și că autoritățile ne-au zis să stăm acasă. A trebuit să-mi iau concediu fără plată, jumătate de lună fără bani. Și nu sunt milionară să am vile, mașini, conturi la bancă, trăiesc din salariu ca toți românii. Deci m-a afectat financiar. Apoi a fost și vorba de familie. A trebuit să trimit pe toți din casă, să doarmă pe la rude sau pe la prieteni până când se rămânea la mine. Deci alt deranj pentru alți oameni, știți cum e. Că nu poți să te duci la om acasă, să scazi pe cap 2 săptămâni, să stai cu palma în fund. Trebuie să contribui la cheltuieli, la cumpăratul de alimente, la ce mai e prin gospodărie. Dacă vă spun că a trebuit să ne împrumutăm de bani și că abia la final de iulie-august am terminat să returnat împrumutul, mă credeți? Ca să vină un om să țină un discurs în care să spună oricum ce să spună, să-l votăm, adică dai peste cap viața de oameni doar ca covritul la primărie. Dar de ce nu a stat 14 zile în izolare și așa scăpam și noi, scăpam și membrii guvernului și parlamentul și toți liberalii, toți. Cât egoist poate să fie acest om? Dacă ar fi să-i puteți adresa un mesaj domnului Chițac, ce ați transmite? Ea spune că este un om egoist și rău, că doar un om egoist și rău poate să-și pună interesul lui personal, primăria în balanță cu pentru soarta sute de oameni. Dacă luam boala, dacă o dădeam la părinți, dacă pățeau părinții mei ceva sau al soțului, ce făcea domnul Chițac? Ne dea pe el părinții înapoi? Dar zilele de stat în izolare, separate de familie, cine mi le dă înapoi? Este un om rău și egoist, asta vreau să știe de la mine.